Că au găsit-o doar pe... Este foarte aproape acum. Rămâneți până la final pentru că am ajuns în locul unde pe 7 octombrie a avut loc acel masacru. Trebuie să vedeți aceste imagini, te lasă fără cuvinte. Ți-am spus că dacă va fi alarmă, nu avem unde să ne adăpostim, este efectiv să ne punem jos. Acolo este Gaza, acolo se aud focurile de armă. Cei din Hamas spun că atacul a fost o etapă necesară. Din păcate, aceste grupări nu vor înceta să existe atât timp cât oamenii din umbră continuă să le finanțeze. Li s-au promis $10.000, dar și apartament în fâșia Gaza. Noi suntem într-o zonă în care nu este sigur deloc acum. E un fel de sistem comunist. Sunt mulți răniți soldați din Jenin și uite, îi vezi? Intră din partea asta, suntem foarte aproape de Jenin. Au lucrat pe scrisori, efectiv pe bilețele, totul scris. Soacră mea a văzut pe soră sa, m-au luat o statecă în Aza pe Telegram. Salutare prieteni și bine v-am regăsit, bine ați revenit într-o nouă aventură. Astăzi merg spre Gaza, o să încerc să mă apropii cât de mult se poate pentru că este imposibil să intri acolo. Am încercat prin toate metodele, nu se poate, pur și simplu în acest moment nu ai cum. Așa că o să merg prin locurile unde pe data de 7 octombrie lucrurile au luat-o razna și foarte multe persoane nevinovate și-au pierdut viața. Nu voi merge singur, o să vedeți imediat despre ce este vorba. Până atunci, dacă încă nu v-ați abonat la canalul de YouTube, vă rog să o faceți pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte mult să creez conținut în continuare. Nu uitați să dați un like acestui clip și să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Eu vă mulțumesc foarte mult, aventura începe din Tel Aviv, acolo mă aflu acum, mergem către gară, după care vedem ce surprize ne rezervă această zi. Cam așa arată orașul în această parte, în contrast total cu locul unde avem noi cazarea. O să-l vedeți pe scurt la sfârșitul clipului, sper să nu se lungească foarte mult vlogul și să am loc să pun câteva imagini și din zona în care avem cazarea, pentru că arată interesant. Vreau să mai adaug un singur lucru aici, pentru că sunt sigur că vor fi comentarii răutăcioase care vor spune că sunt de partea Israelului. Vreau să vă spun că am fost și în cealaltă parte, am fost pe teritoriile palestiniene și am ascultat ce au avut oamenii de acolo de spus. În acest vlog vom discuta despre situația de aici, despre cum au decurs lucrurile în această țară. S-au format două tabere în jurul acestui subiect. Ascultăm ce au de spus ambele părți, după care ne putem lăsa foarte ușor părerile în comentarii într-un mod civilizat. Pe canal în momentul de față sunt 3 vloguri din acea zonă. Am fost în Betlehem, am fost în Hebron, am fost într-o tabără de refugiați. Vă invit să urmăriți acel vlog pentru că și acolo se spun foarte multe lucruri dure. Va fi o zi interesantă, doar ce am ajuns în Ashdod, cred că așa se pronunță, nu știu dacă accentul meu este tocmai corect, va trebui să vină cineva să mă ia de aici, pentru că în zona în care mergem ajungi ceva mai greu dacă nu ai o mașină închiriată. Eu nu am închiriat, nu avea rost să mai închiriez pentru că mâine avem zborul de ieșire, zborul spre următoarea destinație. Mâine plecăm, pentru moment aventura în această zonă s-a încheiat. După cum vă spuneam, nu o să fim singuri în vlogul de astăzi. Roxana este cu noi. Bună! Unde suntem? Pentru că eu am spus la începutul vlogului, dar pronunția mea nu știu, de multe ori Suntem în greș. Beri, în locul unde a fost festivalul Nova, unde au murit cei mai mulți tineri. Aici a fost sărbătoarea aceea în care simplu tinerii au vrut să se distreze și au intrat teroriștii și i-au omorât. E trist, e emoționant și pentru mine. Dar face parte din realitate, așa că am venit și noi să vedem locul. Priviți ce avem aici, este de nedescris. Și unii sunt chiar luați ostatici, încă sunt ostatici în fâșia Gaza. Da, este ireal să vezi atâtea persoane tinere care practic nu mai sunt printre noi. Nu avea cum să nu vin și în acest loc, nu avea cum să nu vin să vedeți și voi aceste imagini, pentru că te lasă fără cuvinte, pur și simplu nu știi ce să mai zici în momentul în care vezi așa ceva. Sunt sute
O jurnalistă palestiniană de la Al Jazeera spunea la câteva zile după atac că, citez, am fost ținuți ostatici de Israel decenii, am fost prizonieri în țara noastră, dar în octombrie copilul fricos a reușit în sfârșit să lovească, iar bătăușul a fost zguduit. Acestea sunt cuvintele unui mare jurnalist palestinian de la Al Jazeera. Nu știu ce să zic, comentați voi mai jos. Se aud bubuituri, nu știu dacă se aud și pe cameră, dar suntem la un pas de linia frontului, haideți să spunem așa. Văd că sunt și câțiva turiști, acolo au loc lupte. Ai crede că tună, nu se aud bubuituri. Retrăiesc oarecum senzația din Odessa, din Ucraina, pentru că și acolo auzeam focuri de armă, bubuituri. Aici este diferit, total diferit. Oricât aș încerca eu să explic, trebuie să fii aici acum pentru a reuși să simți energia acestui loc. Ne puteți spune pe scurt ce s-a întâmplat aici sau cum văd oamenii locului lucrurile? Ideea este că a fost un festival care, genul ăsta de festival, nu se anunță dinainte efectiv unde este poziția și se dă cu 24 de ore înainte locația celor care au cumpărat bilete ca să vină la festival. În momentul în care au dat poziția, locul și așa mai departe, oamenii aceștia au venit de cu seara aici. Festivalul a început undeva la ora 12 noaptea și se continua până la 12 după masa în aceeași zi. Toată lumea știe că Hamas nu a știut despre locația asta, că va fi un festival, pentru că nu aveau cum să știe. Nici cei care participau la festivalul respectiv, probabil doar cei din organizație au știut exact locul, pentru că au cerut aprobare și de la armată și de la poliție și totului tot. Și tocmai pentru ca să nu se întâmple atentate, ei fac așa și nu spun locul efectiv decât cu 24 de ore înainte. Țin locația secretă. Exact. Da? În dimineața de 7 octombrie, la ora 6:30, au început să fie alarme. Muzica a încetat și li s-au spus prin boxe să se adăpostească că sunt alarme. Nu s-a așteptat nimeni că vor veni teroriștii, că vor intra teroriști aici. S-a așteptat că vor fi niște salve de focuri și se va termina. Ei au văzut că continuă foarte mult și la un moment dat s-au auzit împușcături. Pentru că au venit din partea asta, au început să apară teroriștii. În momentul ăla, tineretul, deci nu era, unii au început să plece, să se adune și să plece, alții au rămas încă aici. Problema este că și cei care au plecat au început să fugă și ei au fost prinși de camionetele teroriștilor pe drum și au fost omorâți și arși. A fost și un ambuteiaj, că au fost aici peste 3000 de persoane. Au fugit toți cu mașinile, a fost un ambuteiaj. Cei care au rămas aici, au așteptat să se liniștească lucrurile, au fost prinși de teroriști care au venit efectiv pe motociclete, pe jos. De aici s-au luat foarte mulți ostatici care încă sunt, din păcate, în fâșia Gaza. Despre foarte mulți nu se știe nimic. Inclusiv acum, în vinerea aceasta, a fost anunțată că au găsit corpul uneia dintre fete, care este, din păcate, și vecina mea și din orașul meu. Tot de aici, luată de la Nova, de la festivalul Nova. Din câte am înțeles, ar mai fi în jur de 130 sau undeva pe acolo? Sunt 129 momentan încă ostatici, nu sunt toți de aici de la Nova, sunt din chibuțurile alăturate, Be'eri este foarte aproape și toate chibuțurile care au fost invadate de teroriști sunt foarte aproape de aici. Acest loc, pentru că nu a fost anunțat, ei aveau un alt plan. Teroriștii nu trebuiau să se oprească aici și să ia ostaticii de aici, tinerii aceștia, și nici într-un caz că ei nu știau despre festival. Ei trebuia să ajungă mult mai departe, aveau în hărți, au găsit hărți și au fost prinși. Unii dintre teroriști și au început să se facă cercetări. Ei aveau în plan să ajungă până undeva Rishon, în zona Rishon, trebuia să ajungă în Ashkelon, Ashdod, Yavne. Erau orașe pe care vreau să intre și să efectiv să ucidă, să ia ostatici. Asta era cât mai aproape de Tel Aviv, să ajungă cât mai aproape de Tel Aviv. Deci ăsta a fost scopul lor, să ajungă cât mai aproape. Iar acest loc și tinerii aceștia, într-un fel, au oprit masacrul de mai departe.
și au fost ei masacrați. Credeți că ar fi fost mult mai multe victime dacă reușeau să ajungă? Nu știu dacă au fi fost mai multe victime, dar acesta a fost un punct în care ei n-au mai avansat pentru că au găsit aici o mulțime de tineri care erau pe jos. Acum, știți ce înseamnă festivalurile de muzică trans și techno? Se consumă băuturi alcoolice, se consumă substanțe mai mult sau mai puțin interzise și în momentul ăla copiii ăștia nu erau chiar în toate mințile. Adică nu au realizat imediat ceea ce se întâmplă. Efectiv nu au realizat ce se întâmplă. Unii cei care au realizat și au fugit și au plecat și ei au fost prinși până la urmă. Deci a fost undeva cei care au fost au scăpat. Imaginați-vă că aici au stat și până la 2 zile până i-au găsit. Sunt unii care s-au ascuns, dar au dat foc la păduri aici, au dat foc la vegetație ca să-i prindă. Deci a fost efectiv un film de groază. Păi și în tot acest timp armata unde a fost? Autoritățile unde au fost? Armata a intrat, dar efectiv a fost un blocaj. Ok, ați auzit. Da. E super. Nu avem aici alarme și a picat o bombă acum, destul de aproape. Se întâmplă. Se întâmplă, în direct. Din păcate. Da. A fost o înghețare a situației. Efectiv, armata nu a știut cum să reacționeze și nu a reacționat nicicum. Nu se așteptau la ce s-a întâmplat aici. Plus că Hamas a distrus sistemul de comunicație de aici. Ce înseamnă sistemul de comunicație? Nu au fost telefoane, nu au fost mesaje, doar mesaje normale, fără WhatsApp, cum să vă zic, toate camerele care sunt pe gardul care desparte fâșia Gaza de Israel au căzut. Tot sistemul ăsta a căzut. Deci n-au mai avut legătură și nu știau exact ce se întâmplă, situația reală de aici. Și până au început efectiv să vină, au durat ore. Au durat ore care au fost critice pentru cei care sunt aici. Da, pentru că în acest moment nu mai sunt printre noi. Da. După cum puteți observa, sunt doar niște fotografiile rămase. Din păcate aici se aude foarte tare, se aud bombardamentele din fâșia Gaza. Suntem foarte aproape, chiar 3 km. Da, am simțit-o și eu pe pielea mea. Dacă mai devreme vă spuneam că se aude încet, se aud ca niște tunete, de data aceasta s-a simțit serios și îmi imaginez prin ce trec oamenii care locuiesc în apropiere. Oamenii încă nu s-au întors toți aici, pentru că în partea asta care este foarte aproape de fâșia Gaza încă nu este sistem de școlarizare. În general vin cumva pentru dimineață și stau până seara ca să... Toți sunt agricultori aici sau crescători de animale. Asta voiam să întreb. Cu ce se ocupă oamenii de aici? Da, în general sunt crescători de animale și agricultori. Acum au început să revină, dar în sensul că seara pleacă în alte locuri unde sunt adăpostiți, pentru că nu au niciun adăpost sigur aici, încă nu e foarte sigur. Noi suntem într-o zonă în care nu este sigur deloc acum. Pe pielea noastră, oamenii se întorc seara acasă și vin de dimineață. Din acest motiv nu putem să intrăm în chibuțuri, pentru că casele sunt cumva deschise și oamenii nu sunt acolo și nu avem autorizație să intrăm și sunt foarte aproape de graniță, exact, și chiar ți-am spus că dacă va fi alarmă, nu avem unde să ne adăpostim, este efectiv să ne punem jos, mâinile pe cap și asta este singurul lucru pe care putem să-l facem. Pentru că e vorba de câteva secunde și n-ai unde, mai bine să protejezi capul și să te pui jos, în schimb să alergi într-o Pentru direcție. că nu ai timp, dar nu știi. Există aici, uite, este un bunker unde se poate adăposti, dar n-ai cum să ajungi în 5 secunde, n-ai cum să ajungi atât de repede. Deci de asta sunt atâtea bunkere aici, pentru că este foarte repede poate să cadă bomba, pentru că sunt și în general asta care am auzit-o, nici măcar nu prinde alarmă. Din astea nu există alarmă. Și astea sunt cele mai periculoase și din cauza asta nu am primit noi aprobare ca să intrăm în chibuț. Asta este...
Ce sunt chibuțurile? Poate foarte mulți dintre cei ce ne urmăresc nu știu, nu cunosc. Chibuțurile sunt niște sate care sunt formate din oameni, toți lucrează în comunitate, este o comunitate. Ei acolo nu au un salariu diferit, e un fel de sistem comunist. Toți trebuie să fie la fel. Acum s-au mai modernizat, nu mai sunt chiar așa, dar, de exemplu, au grădinița lor, au școlile lor. Înainte se țineau copii în casa de copii, efectiv, ei veneau la părinți câteva ore seara și după masa, iar părinții erau pentru serviciu. Aveau oameni tot din chibuț care se ocupau de copii, care se ocupau de mâncare. Mâncarea sunt cantine, toată lumea mănâncă la cantină, nu mănâncă acasă. Oamenii aceștia sunt foarte legați unii de alții, sunt ca o familie mare, fiecare chibuț este o familie mare. Casele sunt în general toate la fel, aceleași camere, aceeași suprafață, pentru că în general, ei au banii comuni, sunt banii comuni, da. Acestea sunt chibuțurile, sunt societăți închise de oameni care, chibuțul le organizează, au facultate pe gratis, chibuțul le plătește oamenilor care vreau să meargă, tinerilor care vreau să meargă la facultate, li se plătește facultatea, tot felul de lucruri care, un fel, e viața sigură. Într-un fel e o viață sigură. Deci vii, lucrezi, îți faci treaba și ești ajutat te ajuți de comunitate. De sau comunitate. Se ajută unul pe altul, unul se pe ajută altul. între Exact. Și nunțile, și botezurile nu sunt niște oameni fancy. Nu o să-i vezi îmbrăcați scump, nu o să-i vezi cu mașini scumpe. Sunt oameni efectiv care lucrează pământul, agricultori, care vreau o viață simplă, fără prea multe complicații. Și sunt foarte mulți care își doresc lucrul ăsta și îmi pare rău că nu putem să intrăm, dar chibuțurile sunt pastorale, sunt foarte frumoase. Deci chiar sunt foarte în interiori, totul e verde, flori, e chiar oază de frumusețe și păcat. Cu altă ocazie, cu siguranță vom merge și într-un astfel de loc, pentru că merită văzut din punctul meu de vedere. Și după ce cade bomba trebuie să stai 10 minute, trebuie stat în adăpost. Dacă ajungi la adăpost. Sunt aici câțiva care au făcut mai mari pancardele a celor decedați. Au fost și turiști printre victime? Da, turiști? da, au fost chiar, uite că am zis că au găsit-o doar pe... Este foarte aproape acum. Începe să devină destul de... Din nou, da. Da, este foarte aproape, dar nu-ți fă probleme că asta a fost o salvă de tun din partea noastră către Gaza. Da, eu nu fac probleme. Nu e ceva ce a picat, e ceva armata a aruncat din partea asta. Și cum reușești să faci diferența între prima și a doua, ai spre simțit exemplu? Că aici acum nu s-a cutremurat pământul. Ok. Să știți că nu e nimic regizat, este pur și simplu o realitate. Despre ce vorbeam? Despre turiștii străini. Străini. A fost chiar vinerea asta a fost găsit cadavrul lui Shani Luc, care este și cetățean german și israelian. Ea este născută în Germania, părinții sunt de aici și ea a venit cu prietenul ei care cred că este, dacă nu mă înșel, argentinian, nu mai țin minte exact, care el este încă în mâinile Hamasului. Ea este fata cu raste care a fost văzută în camionul Hamasului, care au pozat-o și au înregistrat-o pe video cu codițele acelea și era moartă efectiv, dar totuși a fost o speranță că nu e moartă. Acum câteva luni s-a găsit o parte din corpul ei care a dat de știre că nu putea să mai fie în viață în momentul în care a fost luată în fâșia Gaza și vineri au adus corpul în Israel și a fost înmormântarea duminică, a fost înmormântarea. O să încerc ei. să caut imagini să le pun peste ca oamenii să înțeleagă. Da. Din câte înțelesesem, au fost și foarte mulți tailandezi care lucrau aici. Da, au fost mulți tailandezi și mulți dintre ei, să știți că au fost musulmani și chiar au fost musulmani care sunt musulmani israelieni care lucrează în zona asta, mai ales pentru că evreii nu lucrează la sărbători și la șabat și în momentul ăsta ei erau aici în zonă și lucrau. Chiar dintre aici o să vedem
putem să căutăm, să Da. vedem că sunt dintre cei care au fost în pază, sunt musulmani și efectiv când au venit să-i prindă și să-i omoară, au vorbit cu ei în arabă și le-au explicat că sunt arabi, că sunt musulmani și chiar asta nu a contat. Nu a contat, efectiv i-au omorât, i-au luat ostateci, i-au omorât, nu a contat. Au fost drogați, asta este clar, pentru că s-au făcut tot felul de analize celor care i-au luat, care i-au prins și au fost drogați, pentru că nu puteau să facă asemenea cruzimi, așa, eu nu cred. Da, mi se pare ireal. Este ireal, deci li s-au promis un apartament în Fâșia Gaza, $10.000, da, și apartament în Fâșia Gaza, dar eu nu cred că cineva ar fi putut să facă ce au făcut ei. Sunt de aceeași părere, adică mi se pare greu de crezut. Nu știu. Pentru toți banii din lume, pur și simplu să iei viața zeci de oameni, eu nu vorbesc aici, fetele astea săracele care au murit, au fost chinuite înainte, au fost asta, violate, au fost... Ne putem imagina, da. Nu a rămas doar... Am văzut foarte multe filmulețe nu și a eu rămas pe care, din doar păcate, la uciderea lor. Efectiv au suferit mult. A venit un grup de tineri care se roagă. Cred că foarte mulți dintre ei și-au pierdut prieteni, colegi. Să vedem ce fel arată un bunker în interior. Practic este un bloc de ciment. Au venit aici cu corturile, au stat, veniseră de noaptea, de seara, au pus corturi. Cam asta e festivalul ăsta, așa e... Exact. Priviți și voi copii. Cred că 90% din pozele pe care le văd, pe care le vedem, sunt ale unor copii. Pădurea este plină cu așa ceva. O altă bombă, nu cred că o să mai rămânem foarte mult timp. Faptul că auzim bombe din când în când face ca situația să fie mult mai dramatică, pentru că știi că acest lucru nu s-a terminat. Din nou, da, senzația este înfricoșătoare. Mai bine că Andreea nu a venit, pentru că ea se speria 100%. Acolo avem armată, cred, soldați. Se aud elicoptere care cred că supraveghează această zonă. Vin grupuri de oameni, grupuri de copii. Și aceste fete care sunt în armată și le văd speriate în momentul în care aud aceste focuri. Este ciudat să fii aici, să vezi aceste fotografii și să auzi cum se trage. Nu cred că este locul și momentul să discutăm despre partea cealaltă, despre ce se întâmplă în partea cealaltă. Ați văzut părerea oamenilor de acolo, ați văzut-o în clipurile trecute. Dacă nu, vă invit să vedeți, să le urmăriți, o să vă las link-urile în descriere. Este ireal cât de des se aud aceste focuri. Aici cred că avem foarte mulți elevi sau persoane care sunt în armată. Pur și simplu, de multe ori pare că ți se zburlește părul pe tine când auzi acele focuri. Se simte, pământul se zguduie. Este greu de explicat această senzație. Aici avem un alt bunker. Foarte mulți s-au adăpostit în aceste buncăre și pur și simplu au intrat într-o capcană, pentru că au intrat peste ei, au măcelărit. Nu am cum să vă pun aceste imagini, nu am cum să vă arăt. Da, fără cuvinte. În acea parte, acolo este Gaza, acolo se aud focurile de armă, se aud tancurile cum trag. Foarte multe grupuri de soldați aduși aici să vadă ce s-a întâmplat. Nu vreau să greșesc, cred că este și pentru a-i motiva într-un fel sau altul. Au fost plantați copaci în locurile unde au murit aceste persoane. Cred că familiile sau prietenii au făcut acest lucru. Posibil ca multe dintre acestea să fie chiar locurile unde persoanele și-au pierdut viața. Nu am de unde să știu exact. Cred că am spus asta și în clipurile trecute, dar îmi mențin părerea. Nu cred că poți să tratezi, între ghilimele, răul cu rău. Cineva trebuie să facă primul pas și să existe o înțelegere. Acum, foarte multe persoane cu care am vorbit, atât aici cât și în zona palestiniană, spun că religia nu are nimic
în comun cu ce se întâmplă. Eu cred că religia are un cuvânt de spus în această situație. Din câte am văzut în cele 30 de zile petrecute pe aceste teritorii, religia are legătură cu ceea ce se întâmplă aici, chiar dacă poate unele persoane nu realizează. Ideea este atât de bine implementată în subconștientul lor încât fac și spun anumite lucruri ca și cum varianta lor este cea corectă și nu există altceva. Masele de oameni sunt îndemnate să vadă doar o singură parte. Lucrul acesta se întâmplă atât aici cât și pe teritoriile palestiniene, iar pentru binele tuturor nu ar trebui să existe astfel de organizații precum Hamas. Din păcate, aceste grupări nu vor înceta să existe atât timp cât oamenii din umbră continuă să le finanțeze. Cei din Hamas spun că atacul care a avut loc aici pe 7 octombrie a fost o etapă necesară împotriva comportamentelor israelienilor. Mișcarea islamică aflată la putere în Gaza din 2007 cere încetarea agresiunii israeliene, afirmând că poporul palestinian își poate decide viitorul și respinge toate proiectele internaționale sau israeliene. A devenit ceva normal, adică obișnuit să auzim. Da, asta e. Elicopter. Acolo este elicopterul, nu știu dacă reușesc să-l prind. De cât timp sunteți aici în Israel? Eu sunt de 18, ani aici. E prima dată când mi-a fost frică, efectiv. Tot ce înseamnă teroriști și totului tot, da. Da, cum se aude? Fundalul din fericire nu sunt bombe care cad, sunt ce iese de la tancuri. Cum să spun, a fost prima dată când mi-a fost frică. Mi-a fost frică pentru mine, pentru familia mea, pentru copiii mei. S-a schimbat totul din 7 octombrie. De ce s-a întâmplat? În mare parte este vina autorităților, pentru că trebuia să se aștepte. Anul trecut, înainte de sărbători, acum un an, au fost foarte multe atentate și se știa că situația este foarte tensionată și încercările lor de intifadă, de o nouă intifadă, erau inevitabile și au scăpat ceva aici. Nu trebuia să ajungă până chiar atât de groaznic și asta este. Am văzut persoane care spun, persoane din partea cealaltă, ei cred că sunt într-o închisoare, consideră că trăiesc într-o închisoare. Eu știu că... Și am văzut și jurnaliști importanți chiar de la Al Jazeera care spun că pur și simplu oamenii au reușit să iasă din închisoare. Pot să-ți spun că oamenii de aici din Fâșia Gaza, unii dintre ei aveau dreptul să vină să lucreze. În momentul în care aceia care aveau dreptul să vină să lucreze în Israel au început să facă atentate, să omoare oameni, s-au tot înjumătățit și tot s-au împuținat aceste ieșiri ale lor. Imaginează-ți că acum 30 de ani, 25 de ani, noi puteam să intrăm în Fâșia Gaza, se făcea comerț, le mergea lor bine, ne mergea nouă bine, erau altfel, relațiile. Dar din momentul în care Hamasul s-a închigat atât de bine, normal că Israelul, din probleme de securitate, pentru că oricine vrea să aibă o țară sigură, Israelul e o țară care câștigă, eu nu zic, normal că industria și tot ce înseamnă, internet și toate inovațiile pe care le fac israelienii, asta este baza efectivă a veniturilor Israelului, dar și turismul este foarte important. Exact, da. Atunci, ca o țară să fie sigură și ca turiștii să vină, țara trebuie să fie sigură, nu să vie și să fie atentate. Cine vine într-o țară în care sunt atentate? Iar problema este că pe Hamas nu interesează ce omoară israelieni, turiști. Nu interesează. Nu interesează. Pentru că, spre exemplu, în Betlehem ne-au spus că dacă suntem români, pașaport de România, nu aveți probleme, puteți merge peste tot. Da, dacă ești în partea israeliană, nu te întreabă nimeni de ce pașaport ai, te omor sau nu te omor. Exact. Asta este foarte... Și atunci, normal că toată lumea vrea să fie în siguranță și nu i-au mai lăsat să intre. Dar sunt cazuri medicale care... Eu am lucrat pe partea asta și au adus copii cu probleme, oameni cu cancer, care i-au tratat în Israel. Deci nu se poate, normal că
nu au avut aeroport sau sunt cazuri în care îi lasă să intre, să meargă la aeroport, dar imaginați-vă că nu mai este încredere în ei, nu mai au încredere. Nu sunt alte zone în care sunt semideschise, deci intră, vin, oamenii lucrează în Israel și la fel și acum, efectiv și acum se face chestia asta, deși populația este foarte speriată. De exemplu, la mine în oraș, administrația orașului lucrează cu foarte mulți arabi, cu foarte mulți palestinieni care sunt din teritoriile ocupate și care... Da, este ireal cum se aud focurile. În momentul de față au început să-i rea probe la lucru, iar populația este speriată și nu acceptă. Hai să o luăm. Sunt mulți răniți soldați din Jenin și uite, îi vezi? Intră din partea asta, suntem foarte aproape de Jenin. Jenin sunt focuri de armă și e nebunie și aici lângă noi în Han Yunis. Stai să vezi că mai scoate pește de el. Îi aduc încoace. Foarte, foarte mulți. Da, și vezi că vin cu blindatele, deci e situația roscă. De asta de la centrul meu. Sunt mulți care acum depun jurământul de armată și sunt unii care vin aici ca să depună jurământul de armată. Am zis eu că mulți sunt la început și... Da. Uite, deja, vezi? Deja încep să închidă. Nu mai lasă. Am zis eu că s-au auzit prea multe focuri, unele după altele, parcă. Au spart aici, la Peri, este gardul, care l-au spart, care se vede în Da, filmări, am văzut imaginile. Cu buldozerul, e aici. Deci, vorba de 2-3 km. Și în momentul în care au spart, au bombardat partea asta de telecomunicații, care erau camerele de luat vederi de pe toată partea asta a gardului. Deja armata și toți, jandarmeria și toată lumea nu mai știa ce se întâmplă aici. Exact, ei n-au mai văzut câți au intrat, care au intrat peste fetele acelea care observau și au luat ostatice, le-au omorât fetele care se numesc tațpitaniot, sunt fete care sunt pe camere și care efectiv asta fac, anunță dacă se întâmplă ceva. Ei, fetele astea de câteva luni au văzut că există activitate. Dar activitatea era tot timpul, dar li s-a părut că se apropiau mult prea mult și exercițiile erau puțin cam dubioase și au raportat toate lucrurile astea, inclusiv cu o zi înainte, în seara respectivă, au primit înștiințare că ceva se întâmplă. Pentru că au fost foarte mare, intensitate de apeluri și de mesaje între ei în fâșia Gaza. Pentru că se știe ce se întâmplă pe acolo și în comunicații și totului tot. Dar a fost totul foarte codificat. Au lucrat pe scrisori, efectiv pe bilețele, totul scris, ca să nu se audă, ca să nu... Deci efectiv a fost totul foarte bine organizat. Da, inclusiv ideea este că trebuia să coincidă cu o invazie din partea de nord, dar n-am mai așteptat ca să le spună la aia din nord, pentru ca să fie chiar, uite, ăsta e Beri, deci vezi cât e de aproape. Da. N-au mai așteptat efectiv nici măcar să intre și ăia din să-i anunțe pe ea, pentru că le-a fost frică că o să-i demaște dacă îi anunță și pe ea, că ideea era să fim atacați din nord și din sud. Dar până la urmă a fost doar din partea de sud, dar acum continuăm partea de nord, așa că... Păi am văzut că în 30 de zile de când suntem aici pe aplicație, da, nord și sud. Dar mai mult nord, da. Nordul este mai... În Peri nu putem să intrăm pentru că ai auzit tancuri, acum am înțeles de ce sunt tancurile care le-am auzit, care dau replică în fâșia Gaza, sunt tancurile și nu avem cum să ne apropiem, că e armat în interior. Da, e de înțeles. Pe lângă asta e și periculos. Da, și unde a fost e periculos. Și aici e periculos. Asta e țara și asta e zona. Și mi se pare greu de trăit într-o astfel de țară, adică presiunea psihologică, adică să știi că ești tot timpul... Da,
Eu Pentru nu că- am avut chestia asta în minte, pentru că n-am trăit niciun atentat, n-am avut parte de așa ceva și nu-mi imaginam că o să-mi fie frică. Tot timpul a fost chestia asta, că o să întâmple ceva. Deci lumea simțea că se va expucni ceva, dar nu se așteptau de unde, ori din nord, ori din sud și există sărbătoare, că nu e sărbătoare, este un post de Yom Kippur în care se ține post, se postește, post negru de Yom Kippur și a fost așa o chestie că toată lumea se aștepta să se întâmple ceva de Yom Kippur și era așa în aer o chestie din asta. Ei, nu s-a întâmplat de Yom Kippur, s-a întâmplat la 2 săptămâni după, când a fost o altă sărbătoare. Erau tot felul de... Lumea s-a simțit pentru că erau tensiuni. Anul trecut au fost un fel de încercare de intifadă și a fost destul de urât, au fost multe atentate și așa mai departe și se aștepta că o să facă ceva. Asta e ciudat, cu toate că mulți se așteptau, autoritățile nu au fost pregătite sau au fost luate prin surprindere. Exact. Imaginează-ți că în locurile astea copiii ăia de la festival au încercat să se ascundă pe aici, prin pădurile astea. De aici au recuperat, pe aici au fugit, pe aici s-au ascuns și au fost vânați de... Imaginează-ți că soacră mea a văzut pe soră sa cum au luat o statecă în Aza pe Telegram. Nu cred. Da. Pe un filmuleț pe Telegram. Așa, cum i-au luat dimineața, i-au luat undeva la ora 9, cam așa au intrat aici în Berry, că a stat în Berry. Soacră mea a văzut filmulețul undeva la ora 11:30. Postat de cineva pe Telegram. Da, Sau de ei. Ei au postat. Din Fâșia, da. Ok. Gaza Now, așa se zice, Au un grup, canalul respectiv, da. Și asta e. N-au ajuns să fie ostate, că au murit. I-au aruncat pe stradă, efectiv. V-ați gândit să vă reîntoarceți în România? Știu că e complicat. Da, eu mereu, eu sunt cu un picior acolo, un picior aici, e așa, dar e greu. Mie mai puțin îmi permite situația să plec acum acolo și eu, ok, momentan România e sigură, dar nu se știe ce va fi. Asta, da. Deci nu pot să garantez, așa că momentan stăm aici, ajutăm și încercăm. Chiar asta mi s-a spus și mi-au spus așa oameni care sunt de partea Hamasului, români, care cred că li se pare normal adică nu li se pare normal că Israelul atacă și așa mai departe Fâșia Gaza și mi-au spus, dar de ce nu-ți iei catrafusele și să pleci în România? Ei, genul ăsta de oameni care când dau de greu și când e ceva în situația asta, eu în momentul ăsta când s-a început aici, mă gândeam să trimit copiii, dar nici într-un caz nu m-am gândit să plec eu. Eu nu m-am gândit să plec, m-am gândit să scot copiii de aici, dar nu m-am gândit să plec eu. De unde sunteți? Din România? Sunt din Timișoara. Din Timișoara. Da. De 18 ani aici. Da, și nu am pe nimeni aici, nu am familie, sunt căsătorită cu un israelian, avem 4 copii, eu mai am o fetiță din căsătoria anterioară și chiar nu am pe nimeni aici decât familia soțului meu, care el este născut aici, părinții de aici, deci nu. Și puteți să ne spuneți cu ce vă ocupați? Sunt designer, sunt creatoare de rochii de seară și de mireasă. Poate ne lăsați link-ul, ne dați Instagram-ul și o să-l pun în descriere. Cine știe, poate sunt persoane interesate. O să întrerup acest vlog aici, vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru că ați ajuns până în acest minut al vlogului, ajută foarte, foarte mult. Întrerup aici pentru că am decis să împart vlogul în două, așa că va veni și partea a doua.
În caz contrar o să iasă foarte lung. Deja avem peste 38 de minute, cred că undeva la 40 de minute. În total vlogul are undeva la 1 oră și 20 de minute. Nu are rost să o lungim. Am tăiat foarte multe lucruri, am scos foarte multe lucruri din vlog. Cu toate acestea a ieșit lung. Nu am avut încotro pentru că vorbim, discutăm lucruri interesante pe care nu am avut cum să le elimin. Pur și simplu nu am avut cum. Cred că partea a doua o să fie ceva mai interesantă pentru o anumită categorie de persoane, așa că vă invit să o urmăriți. Nu știu exact când o să postez acest vlog, eu sper să apară sâmbătă, doar că, după cum știți, în ultima perioadă YouTube-ul mă restricționează foarte mult, așa că nu vă pot promite nimic. Știu că o să vină partea a doua la câteva zile, cred că la 2 zile după ce o să postez acest vlog. Încă o dată vreau să vă mulțumesc pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați acest vlog cu un like, cu un comentariu, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă lăsați, ca de obicei, părerile în comentarii într-un mod civilizat. Până data viitoare, numai bine!